Yeah, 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 yeah. Liniștit pe un scaun stau și privesc la tine, yeah, yeah, la tine, hey, hey, mă uit la tine cum ai băgat rimele în mine, yeah, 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 yeah. Am aflat că vrei să faci rimele cu mine, hater de căcat, asta se vede foarte bine. Nu am ce să-ți fac, te-am dat deoparte pentru că așa e. Așa viața și drumul din viață, asta e. Rimele la mine sunt altele, n-ai ce să faci tu mie, ce să faci, eu le scot live, rimele nu le trag pe foaie, eu le trag direct pe beat pentru că așa trebuie. Yeah, Alex o dă mai bine ca mine. Frate, ce să fac cu tine? Hai să vedem ce poate fratele meu, yeah, yeah. Sunt și eu pe aici, am la mine cam un bitch. Nu am jucat tu să bici, dar ești hater materiști. Când mă vezi bitch și fugi că ești snitch. Eu cu Paul peste tot, talentul este ca mort. Suntem peste tot, voi sunteți toți morți. Pe tot ce facem noi, nu se aruncă la gunoi. La gunoi vă aruncăm pe voi, sunteți prea fake cu noi. Sunteți prea fake cu noi, yeah. Yeah, yeah, yeah. Am venit pe bas, am venit pe balans, am dat tot tare pe bas, pe balans și pe tot ce fac. Tot ce fac, cum fac, e bas, e bas. Tot ce fac, cum fac, e asta, e asta aici, e beat-ul ăsta. Dar ce să fac cu tine, tu doar mai criticat, ai mâncat rahat de mine. Ce să fac, fraiere, ce să fac eu cu tine? Când tu trap pe unde apuc, când tu trap în hap, am băgat beat-ul aici, ce să fac eu, o dau foarte hard, fac piesa în hard, ce să fac hard, eu bag pe YouTube melodia pentru că așa vrea inima și basul să-mi câștig faima și balansul, yeah, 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 ce să fac, yeah, ce să fac, yeah, yeah, ce să fac, yeah, yeah.